Bun venit lume la un nou episod din Minecraft. Știți că în episodul anterior nici nu mai țin minte ce am făcut. Dar știți că am făcut casa și dacă mă întrebați ce e cu scrisul ăla sus, ei fraților, e o nouă versiune și vreți să vă arăt ce avem o nouă versiune. Probabil ați văzut minunea. Căluți! I-am luat eu unul. Și avem niște noi săgeți. Adică de-alea ca un 1.9 pentru cei care știu versiunea 1.9. E căluțul meu, e căluțul meu. Și jos că e ca cu armură din LED asta. Bine, știu că LED nu e foarte bun, dar totuși de început. Bun. Asta îl legăm. Ups, I'm sorry. Feed. Gata, ne-am dat să mănânci. Deci, gata. Te-am pus căluțul meu, te-am pus și... Gata. Să dau dificultate mai mică. Ce e asta, băi? Ce e? Bun, să intrăm în casă. Știți că avem pat. Da. Trebuie să începem să facem că am auzit un pe angel. E bine că m-am pus la sumă. Uitați un creeper. Creeper acolo. Să încercăm să omorăm moi. Și dacă nu întrebați de ce nu mai am aia să se numită Minecraft pe calculator, că nu se poate asta pentru 0.0.0, că e o nouă versiune. Așa. Și sincer, îmi pare rău că nu prea mai postez, nu prea mai sunt activ, dar am și o treabă. Hai să ajung. Și știți că am început o serie din Five Nights at Freddy's, da. Nu vreau să închid sau ceva să zic că nu mai postez. Ba da, mai postez. Hai să căutăm moi. Doamne, ce-am... Vaci. Vaci. Unde sunteți? Eu știu că mi se mișcă puțin cam în lag, da? Vaci, nu le găsim. Atunci să încercăm să facem o casă, un copac, da. Că... copac... Am nevoie de 2 bucăți de iron ca să îmi fac un shield. Știu eu pentru ce. Ca să putem să ne urcăm în casă, dar puteți să ziceți, dar haide, poți să pui scări. Nu arată șmecher. Eu ar vrea să fie o casă din copac, să te urci pe liane. Nu ăsta că aud un pe angel. Ce mă enervez pe angel. Sorry. Eu știu că mi-am schimbat intro-ul. Uite aici. Nu aveam la mine. Hai să fac un fier.
Bine, pot fac și săgeți dacă vreau, dar nu vreau. Ai, ce se aude? Știu că se aude ceva, dar nu știu ce. Ai, ce faci de mine? Măi! Ce cuidată Minecraft cu tine. Unde este și ești? Mai nu că nu, las să fac de aici, băi. Măi, nu există shears? Nu vedeam, doamne. Gata. Ajung pe ajung. Ție. Hai, spider, hai, spider. Hai, știu că vei. Hai, vino să te omor, spider, drăguț. Vino să te omor, spider, drăguț. Am to kill you, așa. Bye. Hai să mergem să luăm liane. Liane, da, liane. Așa, e cam foame. Și o să luăm câteva liane ca să ajungem într-un copac de ăsta să ne facem casa. Liane, unde sunteți, liane, drăguțe? Unde sunteți? Nu ajung doar mai multe. Vreau mai multe liane, nu 2, 3. Liane. Gata. Bun. Cu păcul ăsta. Hai, nu. Deci vreau o căpă de asta. Hai să luăm câțiva copaci. Să luăm câteva saplings din copacii ăștia ca să putem să pot să-mi fac și eu o casă în cupă. 4 am nevoie. Ce este copacul ăsta? Doar cont. Hai că merge. 1. Mai mult, mai bine să luăm de asta. Ce deștept sunt. Gata. Gata. Hai să mergem înapoi.
Tot e până acasă. Mai filmează. Da, bun. Gata. Nu jucăm prința? Practic! Don't find me. Never. No. V-a plăcut asta? Hai că ajungem pe 3, 2, 1. Mai în siguranță așa. Acum ne vedem cu partea mare, ne ăsta de blocul. Partea mare, nu ca ăsta, e mic ăsta. Unde-s copacii ăștia mari? Avem nevoie de un băiat cu junglă. Hai că trebuie să ne punem la somn rapid. Run. Tam tam ta tam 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 ta tam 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 tam. Run. Run. Run on my heart. Mai alerg mai rapid de cacao. Gata. Hai. Trebuie să văd ce mă aștept. Știu că undeva, nu știu, scheletele care... Where are you, skeletons? Where are you? Fiecare pentru casa lui! Hei! Următor model! Băi, nu știam că... Nu știam că-s tot ele. Nu știam că-s tot ele ca lui. Cred că nu-s de normal. Hai să omor. Le dio ca... ce drăguțit! Doamne, cum a făcut! Ceva de genul. E mai tare dacă fac eu, cred că vă spart din panele, că iau un strigă puternic. Ce zici? Ne omorăm calul ca să facem armură pentru el? Cum ar fi asta, Doamne? De ce mai omor?
Mai fac eu. Hai că-mi fac aici. Bun. Haide. Știți cum să facem mai rapid? Așa. Și deși tai până hai așa și o să fie ca un fel de bani. Mamă, îți dai seama câte frunze să faci. Hai că am ajuns, bun. Unde e cubuleța? Bun. Oho, hai să punem unul de asta aici. Asta să... Și hai că știți... Atâta v-a scris toată, hai să punem. Și desigur ar trebui să facem o grămadă, dar asta cu siguranță se va întâmpla în episodul următor. Bun, v-ați plăcut acest episod, dați-vă like, subscribe, share, bye bye!